Bună, dragii mei! Bine ați venit la previziunile pentru energia lunii iulie. Acestea se aplică pentru toți cei care au ascendentul, soarele și luna în balanță. Încep ca de fiecare dată cu partea de tranzite astrologice, urmând ca ulterior să vedem ce ne spune energia în cărțile oracol de tarot, dar și în talismane. Înainte de toate, vă mulțumesc tuturor celor care sunteți parte din comunitate pentru că sunteți aici, iar celor care sunteți aici pentru prima dată, vă urez bine ați venit, vă invit să vă abonați și să apăsați butonul de like, pentru că asta ajută ca acest mesaj să ajungă la cât mai mulți oameni. Să începem așadar. Luna iulie a debutat cu retrogradarea planetei Neptun în semnul Peștilor pentru voi, în zona care vorbește despre sănătate, despre rutină, despre mentorii pe care i-ați putea avea, despre locul de muncă, dar și despre animalele de companie, respectiv casa a șasea. Tot aici, în această perioadă, se regăsește și Saturn retrograd. Și am vorbit luna trecută și am spus că ne ajută Saturn în această perioadă până pe 15 noiembrie să ne asumăm responsabilitatea asupra propriei noastre vieți, mai ales când vine vorba despre rutină, sănătate și chestiunile legate de locul de muncă. Cum suntem și cum ne desfășurăm activitatea la locul de muncă sau cât timp și energie investim în acea direcție. Cel mai probabil în perioada ce urmează veți munci mai mult ca de obicei sau este nevoie să vă organizați mai bine, însă toată această energie nu va fi consumată în zadar pentru că veți fi și remunerați pe măsură. În acest context, Neptun, care este guvernatorul modern al peștilor, vorbește despre conexiunea cu divinitatea, despre a face lucrurile intuitiv, a ști, a simți, a merge către direcția potrivită, ascultându-ne vocea interioară. Tot Neptun are legătură și cu mirajul, cu idealismul, cu poveștile, dar deopotrivă și cu decepția, cu iluziile. Iar peștii vorbesc despre sacrificiu, izolare, despre a transcende planul material, despre a fi una cu toate, despre a trece dincolo de barierele imposibilului, pentru că totul, dacă ne imaginăm, devine posibil. Neptun va rămâne în perioada de retrogradare până pe 7 decembrie și ne ajută acum să revenim cu picioarele pe pământ. Să nu mai visăm la lucruri imposibile, să ne dăm jos vălul de pe ochi, să nu mai trăim în scenarii închipuite, să luăm realmente taurul de coarne și asta ne spune și Saturn. Vrei ceva? Faci, obții. Este o energie foarte simplă care ne ajută să ne maturizăm, să creștem, să fim responsabili și să fim sănătoși. De asemenea, posibil să descoperiți ceva cauze emoționale care se ascund în spatele provocărilor medicale pe care poate le aveți. Totul este cauză emoțională. Când boala apare în corpul fizic, este mesajul pe care îl transmite pentru ca noi să înțelegem prin cele 5 simțuri că nu suntem în echilibru, ne-am pierdut conexiunea sau am pierdut alinierea cu sursa creatoare. Tot în aceea zi, Mercur, cel care ne oferă indicii despre intelect, despre cum vorbim, cum gândim, își începe tranzitul prin Leu în casa 11-a. Voi aveți Leul în zona viitorului, în zona idealurilor, a țelurilor înalte. Aici vorbim și despre popularitate, dar vorbim și despre anturaj, prieteni. Iar Leul este arhetipul iubirii, al generozității, care îți arată voința ta, care te ajută să îți manifesti propria ta dorință. Pot apărea foarte multe discuții acum, poți cunoaște foarte mulți oameni, poți petrece foarte mult timp în afara casei alături de prieteni, poți îndrăzni să-ți faci planuri mărețe pentru că le poți și atinge. Desigur, foarte organizat dacă muncești pentru ceea ce îți dorești. Avem rutina din casa a șasea, care acum se restabilește, se reevaluează pentru planurile de viitor, fără a visa cu ochii deschiși la lucruri care nu par realizabile. Desigur că aici această energie a lui Mercur în Leu vine cu popularitate, vine cu uși deschise, acolo unde înainte nu știați că există o ușă, șansă și oportunități la tot pasul, de reușită desigur, gânduri noi care privesc viitorul vostru. Și da, prin voință multă și prin a fi generoși cu oamenii din jurul vostru, prin a vă crea comunități și un sistem de suport, de sprijin în jurul vostru, puteți reuși.
Mai departe, pe 6 iulie, avem evenimentul de lună nouă din Rac și asta se reflectă la voi în zona carierei și a profesiei. Aici unde regăsim managera, autoritățile din viața noastră, cum suntem noi ca o autoritate în viața cuiva, faima, prestigiul, renumele. Racul este semnul emoțiilor, cel care ne ajută să ne reconectăm la suflet, cel care ne vorbește despre siguranța noastră emoțională, despre interiorul nostru. Luna nouă ne aduce posibilitatea să ne trasăm noi direcții în ceea ce privește profesia și cariera, planuri noi. Pot face ceva care să facă bine atât mie cât și lumii întregi. Asta spune această lună nouă în Rac, că pot să ofer la schimb pentru că am garanția că primesc dacă sunt serios și îmi fac treaba, nu am cum să dau greș. De asemenea, cu Racul aici vorbim despre lucruri care țin de domeniul imobiliar, de lucruri care sunt business-uri poate sau activități profesionale care vizează orice ține de casă, de design interior. Și nu numai, desigur, nu excludem nicio altă arie. Vi se spune, practic, să vă folosiți intuiția în a face cele mai bune alegeri, pentru că vocea interioară vă va spune clar tot ce aveți nevoie să știți înainte de a lua o hotărâre importantă. Se activează ceva nou aici în zona carierei și este totul spre bine. Mai apoi, pe 11 iulie, Venus, zeița frumuseții, cea care vorbește și despre bani și despre iubire, dar și despre relații, guvernatoarea voastră, se mută și ea în semnul leului, în casa 11. Aduce popularitate, aduce faimă, prestigiu, aduce publicitate multă și succes. Leul este arhetipul care strălucește prosperitatea, opulența și luxul. Poate dacă vă doriți lucruri scumpe sau lucruri mai multe sau mai valoroase și aveți vreun plan de investiție, această lună este una prin care să securizați ceva de genul acesta. O mică speculă, ceva chestiuni financiare care pot da roade acum. Este succes aici. De asemenea, poate fi vorba și despre o relație nouă de iubire care este de viitor. Atenție doar să nu vă impuneți prea tare voința, să fie ce vreau eu față de ce vrei tu, pentru că întotdeauna trebuie să rămânem în echilibru. Pot fi bani, pot fi premii, pot fi recompense, pot fi bonusuri pe care le primiți în această lună sau începând cu această lună. Marte își schimbă semnul, face un pas înainte către arhetipul Gemenilor pe 20 iulie în casa a 9-a. Aici vorbim despre filosofia de viață pe care fiecare dintre noi o are, despre cursuri, dar cursuri la nivel de cunoaștere înaltă, studii aprofundate, despre chestiuni legale și despre străinătate, alte civilizații și afinitatea către istorie. Gemenii sunt arhetipul intelectului și al curiozității, cei care cercetează, în timp ce Marte înseamnă acțiune, voință și determinare. O posibilă relocare, sigur că poate fi în discuție aici. Sau încep să comunic, să cercetez, să discut despre chestiuni legale pe care le am acum în dezbatere. Poate fi vorba despre întoarcerea la niște studii care să vă ofere pe termen lung, acolo cu energia din casa 11, o diplomă, onoare, titlu, pentru că avem luna nouă din Rac, dar și posibilitatea să predați voi mai departe. Aici vorbim despre student care devine profesor. Ajungeți să puneți în aplicare niște studii anterioare, niște informații pe care le dețineți, dar care vorbesc despre filosofia vieții, mai ales acum că l-avem pe Neptun în perioada de retrogradare și avem această capacitate de a privi viața la un nivel mai profund, mai subtil. Se schimbă ceva aici sau aveți voi o determinare în urma unor evenimente recente, să parcurgeți așa un fir la care înainte nu v-ați uita, o direcție la care înainte nu îndrăznea să vă uitați. Poate fi revenirea pe meleagurile natale, poate fi trecerea peste niște bariere legale sau religioase, într-o relație anume, într-un business anume, într-o chestiune anume. La fix o zi după avem cea de-a doua lună plină care se petrece în semnul Capricornului, pe 21 iulie la 21 de grade. Ceva se încheie pentru că altceva începe. Iar pentru voi, Capricornul se regăsește în spațiul locativ la nivel de casă, de familie, de părinți. Luna plină vine cu încheiere. Puteți înstrăina un imobil, puteți vinde un imobil, ceva în relația cu părinții se transformă, este vorba despre înțelepciune. Capricornul este semnul care ne vorbește despre maturitate,
o organizare. Dacă locuiți împreună cu cineva, persoana aceea se poate muta din casa voastră sau voi vă puteți muta împreună cu cineva. Acolo unde există un apogeu, acolo unde există maturitate. Deci este un schimb de domiciliu, este un schimb de adresă, este înțelegerea la nivel mai profund a relației cu părinții pentru a vindeca o rană veche și veți vedea imediat despre ce este vorba. 21 de grade înseamnă că spargeți un tipar, vă eliberați de un control, de o autoritate. Poate dacă locuiați împreună cu cineva, acum puteți să locuiți singuri și să vă cumpărați propriul vostru spațiu, să vă întemeiați un cămin stabil. Soarele va intra și el în casa 11 în Leu pe 22 și se activează foarte puternic ideea aceasta de strălucire și de voință. Am voință, am încredere, am optimism, am determinare să fac lucruri, sunt plin de viață, sunt plin de vitalitate și cred în propriile mele forțe. Atât că, de îndată ce avem tranzitele pe partea aceasta de Leu, se activează opoziția cu Pluton, care este în Vărsător. Casa a 5-a, copiii, copilul interior, creativitatea, pasiunea, iubirea, romanța, dar și riscul. Poate este acel moment unic din spațiu și din timp în care să riscați ceva, desigur, calculat pentru că aveți experiență din trecut, pentru a putea crea un mic imperiu, pentru a putea specula ceva când vine vorba despre banii și finanțele voastre, pentru a vă asigura un viitor mai bun. Sau poate fi vorba despre faptul că Pluto aici vă transformă la nivel de relații de iubire. Puteți întâlni pe cineva acum care să fie sufletul vostru pereche sau este acea oportunitate, pentru că tranzitele prin Leu se petrec o singură dată într-un an, când voi să vă recăpătați încrederea în voi înșivă și să vă puneți pe picioare, să fiți mai bine, mai puternici, mai încrezători. Pe măsură ce înaintăm în energia lunii iulie, pe 26, Mercur face din nou un pas înainte către semnul Fecioarei și activează casa voastră a 12-a. Această casă a 12-a vorbește despre izolare, despre lucrurile pe care le facem inconștient, căci aici regăsim inconștientul colectiv sau mentalul colectiv. Este o casă mentală și este o casă a autosabotajului. Este o casă în care se petrec lucrurile fără ca noi să ne dăm seama. Voi aveți mare noroc că aveți Fecioara aici, pentru că Fecioara vă ține cu picioarele pe pământ. Oricât de greu ar fi, orice s-ar întâmpla, voi aveți totuși luciditatea, aveți totuși conexiunea cu planul material activ, astfel încât să nu vă pierdeți mintea. Mercur aici vă aduce acum oportunitatea să gândiți limpede, să vedeți cum ieșiți dintr-o încurcătură. Fecioara înseamnă eficiență, organizare și structură. Fecioara înseamnă și exigență sau critică. Iar aici, în casa a 12, așa cum am spus, regăsim autosabotajul sau tiparul vostru mental, gândirea limitativă. Unde crezi tu că nu poți sau de ce ești atât de critic cu tine? Pentru că tocmai de aceea nu reușești. Viitorul tău strălucește, sună bine. Ești singurul care poate face ca planurile tale să fie puse în aplicare, ești singurul care îți poate aduce fericire și succes. A venit vremea să înțelegi acest lucru prin a fi organizat, eficient și prin a-ți face ordine în gânduri. Tot în aceea zi, pe 26, Chiron, care reprezintă rana eternă, își începe perioada de retrogradare în casa relațiilor, în Berbec. Această casă a relațiilor vorbește despre ceilalți, despre partenerul de viață, despre clienți, despre partenerul de afacere, despre prietenii cei mai buni. Iar Berbecul este cel care inițiază, este cel care vorbește despre identitate, independență, autonomie. Oare de ce nu avem independență în relații? Oare de ce mereu depindem de ceilalți? Asta ne arată Chiron aici în perioada de retrogradare. Codependența și atașamentul nesănătos pe care poate îl avem față de oamenii pe care îi cunoaștem fără să ne dăm seama, pentru că îl avem pe Pluton Vărsător în casa a 5-a. În timp ce Pluton transformă modalitatea în care noi ne entuziasmăm și ne regăsim în relațiile de iubire, Chiron acum ne arată de ce acționăm într-o anume manieră. Și putem vedea prin ceilalți această mare schemă a lucrurilor pentru ca noi să ne vindecăm și să devenim conștienți de noi înșine. Astfel viața noastră devine mai ușoară, pentru că în această perioadă Neptun ne ia vălul de pe ochi, suntem realiști și putem vedea în subconștientul nostru, putem înțelege în sfârșit
lucrurile în plan subtil. Pe 15 iulie avem parte și de o conjuncție foarte importantă dintre Marte și Uranus, înainte ca Marte să-și înceapă tranzitul prin Gemeni, iar voi aveți Taurul în casa a 8-a. Aici vorbim despre resursele împărtășite, despre datorii, despre frici, despre intimitate la nivel de relații, despre sexualitate, dar și despre transformare și regenerare. Aici regăsim taxele, impozitele și tot ceea ce ține de banii celorlalți. În acest context pot apărea mici interferențe. Marte înseamnă acțiune, iar Uranus clipirea de geniu. Puteți fi fie omul potrivit la locul potrivit și vă puteți trezi cu vreo moștenire, cu bani, câștigați bonusuri, lucruri, surpriză, bani veniți de nicăieri prin intermediul celorlalți sau prin venituri pasive. Fie ei se poate întâmpla ceva cu banii partenerului vostru sau cu resursele împărtășite în cazul în care aveți relație stabilă. Vorba și despre afaceri și despre clienții voștri care în mod recurent vă treceau pragul să aibă diverse provocări și voi să resimțiți asta. Însă poate însemna și câștiguri la care nu v-ați gândit și nu aveați cum să anticipați. Să vedem acum ce ne spune energia. Să fii mândru de magia ta, să te porți cu mândrie în lume, să fii mândru de cine ești și de ce ai ajuns să fii. Și avem aici numărul 39, casa a 3-a și casa a 9-a. Pentru voi în casa a 9-a intră Marte acum în Gemeni, să vorbiți despre lucrurile care vă plac sau să îndrăzniți să spuneți cu voce tare ceea ce aveți de spus, pentru că toată cunoașterea ancestrală este doar în noi înșine, nu în exterior. Este o lună în care vei fi văzut, apreciat, oamenii te văd și îți vor căuta compania. Scânteia divină, focul divin, intenția, acțiunea. A venit vremea să acționezi pentru că vei vedea cu claritate către ce te îndrepți sau ai încredere în intuiția ta, că te poartă fix acolo unde trebuie să fii. Poate nu acolo unde îți dorești, dar vei vedea luminița de la capătul tunelului. Luminița de la capătul tunelului, exact asta scrie aici. Lumină acolo unde nu te aștepți sau când mai puțin te aștepți, rezolvi ceva. Dacă ai niște provocări pe care nu știai cum să le rezolvi, apare acum o mână salvatoare. Și avem numărul 16, surprize, Uranus. Cu Marte, exact cum am spus, atragi ceea ce trebuie când trebuie, nici mai devreme, nici mai târziu. Foarte interesantă luna pentru voi. Să nu mai punem la socoteală faptul că Lilith a intrat în balanță. Voi aveți nodul sud aici. Nu am apucat să vorbesc despre Lilith, dar s-ar putea să scoată la suprafață niște lucruri, umbre din trecut, reminiscențe din trecut, să recreeze niște situații din subconștientul vostru, să vă aducă în prim plan o durere mai veche pentru a putea scăpa de ea acum, pentru a o vindeca definitiv. Vântul nopții, și aici este să-ți înfrunți frica, mintea subconștientă, să scoți din subconștient exact ce am spus, ceea ce te doare cel mai tare. Conform vorbei, de ce îți este frică, de aia nu scapi, se pot recrea niște situații care să te zguduie, metaforic vorbind, pentru ca tu să fii mai puternic, pentru ca tu să închizi odată și pentru totdeauna aceste temeri, aceste frici care ți-au stat ca bolovanul în drum de fiecare dată, deși tu știi că este acolo o piedică, mereu te împiedici de acea buturugă. Și apoi, când mai puțin te aștepți, să rezolvi magic. Regina de bâte, energia leului, sigur că da. Regele de monede, 4 de monede, judecata, îndrăgostiții, înalta preoteasă și 8 de spade. La nivel general, primul lucru care reiese din energia cărților pentru voi în luna iulie este că până acum ați făcut alegeri, dar din această vibrație a autosabotajului cu frică. Inconștient ați pus răul înainte, fără să vă dați seama, nici măcar nu v-ați dat seama. Și această lună are rolul de a vă trezi la realitate, de a vă arăta ambele părți ale monedei, și lumina și întunericul, pentru ca voi să rămâneți în echilibru. Sunteți
reprezentați echilibrul și armonia. În această zonă a relațiilor, dacă ești persoană singură, în această lună poți în sfârșit să cunoști pe cineva care îți va rămâne alături și îți este alături. Atât că s-ar putea să te incomodeze această frică inconștientă pe care o ai și s-ar putea să ai ceva bătăi de cap până ce ajungeți voi doi să vorbiți aceeași limbă, poate la propriu, sau până ce ajungeți pe aceeași lungime de undă. Înalta preoteasă îți aduce aici pe cineva neașteptat sau cineva din grupul tău de prieteni din comunitatea ta. Deja te place și tu nu știi. Și s-ar putea să nu vezi acest lucru, poate ți-e cel mai bun prieten, dar începând cu această lună s-ar putea să începi să vezi în plan subtil așa cum că cineva te place. Pentru alții dintre voi poate fi șeful, poate fi șefa, cea care îți poartă dragoste, are ceva sentimente pentru tine acolo și în această lună să se dezvăluie acea trăire. Pentru cei care aveți relații deja stabile, aici s-ar putea să nu fiți în această perioadă pe aceeași lungime de undă cu partenerul să fie mai tradițional, mai conservator, în timp ce voi sunteți mai focoși, mai impunători, pentru că aveți energia berbecului în casa a șaptea, să vreți lucrurile să se întâmple repede, dar ieri dacă se poate. Iar judecata aici vă spune, ai un picuț de răbdare pentru că nu știi lupta oamenilor de lângă tine, nu știi ce se petrece în mintea lor și acolo în mintea omului de lângă tine sunt traume, sunt lucruri care, ca și pe tine de altfel, îl țin sau o țin în loc. Și acea energie a leului cu vărsătorul, unde toate planetele personale vor intra în opoziție cu Pluton din vărsător, te învață acest lucru. Fii generos și empatic când vine vorba despre trăirea și despre emoția ta, când vine vorba despre relația ta de iubire, pentru că nu știi ce luptă duce fiecare și ce e în mintea omului de lângă tine, ce-l doare cel mai tare. Este o lună care pe tine te ajută să construiești o relație foarte stabilă, prin a fi un fin psiholog, prin a înțelege niște lucruri foarte subtile pe care, da, desigur că vei avea șansa să le remarci în persoana dragăție. Pentru alții dintre voi poate fi vorba aici despre a evita ceva. Partenerul vostru are niște provocări, poate la serviciu și veți evita totuși, aveți o alegere, aveți o cale de scăpare, dați o pierdere la nivel financiar. Pentru cei care sunteți în perioada de separare, aici este cineva care a rămas cu gândul la voi, dar nici nu face un pas înainte pentru că persoana aceasta este blocată și are legătură cu propriile sale frici, dar și vicii. Luna vă ajută să alegeți, pentru că îl veți avea și pe Mercur în Fecioară acolo, care vă ajută totuși să fiți strategici, să vedeți lucrurile mai bine și mai limpede ca ceilalți, chiar dacă veți avea o ușoară tendință să vă criticați sau să-i criticați pe ceilalți. În zona planului material aici s-ar putea ca angajatorii voștri să aibă ceva provocări și voi să nu știți sau să aflați în această lună. Pe de altă parte, s-ar putea să vă fie teamă să investiți, deși investiția aceea este una bună. Știți cum este înalta preoteasă aici? Spune exact așa. De ce îți este frică? De aia nu scapi. Treci peste frica ta pentru că tu îți creezi singur realitatea. Ți-e frică să nu rămâi fără bani? Aia se întâmplă. Dacă ai încredere în tine că poți să reușești, aia se întâmplă. Doar tu decizi. Iar Saturn și Neptun pe casa a șasea te ajută în fiecare zi să alegi. Azi sunt bine, azi sunt trist. Și atunci îți vei da tonul în zi în funcție de vibrația cu care pornești dis de dimineață. O lună poate ușor intensă pentru gustul vostru, dar veți putea face față. Pentru că această lună stă acolo pe casa a 11 cu energia leului, care vorbește despre viitor, planurile voastre. Asul de cupe, 2 de cupe, 4 de bâte, 6 de monede, Împăratul. O lună extraordinară în care vei vedea realmente lumința de la capătul tunelului, în care dacă ai un partener care până acum a fost blocat, începând cu această lună, cu această energie activată de arhetipul leului, va face un pas înainte și se va hotărî și se va fi alături și va fi bine. Este un om care
să știi că pe de-o parte are provocările acestea și poate dă mai puțin decât dai tu, dar nu din vina lui, ci pentru că are alte obligații și alte responsabilități. Pentru unii dintre voi. Pentru alții dintre voi puteți cunoaște acum pe cineva care realmente să fie potrivit pentru voi, nici în plus, nici în minus. Și această lună vă activează acolo prin Chiron în retrogradare casa 7 a berbecului. Ți se mai spune să te domolești puțin, să fii atent, pentru că s-ar putea să devii ușor critic atunci când lucrurile simți că nu pot fi controlate de tine inconștient. Atunci când nu-ți iese ceva, când nu e ca tine. Pur și simplu intri așa într-o stare de agitație interioară și nu-ți dai seama de ce, dar lucrurile stau mai bine decât le vezi tu de fapt. Pentru cei care sunteți singuri, puteți cunoaște pe cineva. Punct. Cei care sunteți în relații deja formate, aici este vorba despre faptul că unul dintre voi trebuie să facă ceva și celălalt altceva. Să vă împărțiți responsabilitățile. Pentru Doamne, mesajul aici este să fiți în recepție, să lăsați domnii de lângă voi să facă lucrurile masculine. Deci revin lucrurile la normal. Este voie bună. Mergeți împreună la niște evenimente care vă fac bine, vă dau putere, vă energizează și vă dau și încredere într-un viitor împreună. Pentru alții dintre voi poate fi vorba despre faptul că în această lună vă puteți căsători, puteți primi o cerere în căsătorie sau o cerere oficială să vă mutați împreună ca și când ați fi căsătoriți. Sunteți un cuplu stabil. Iar pentru cei care sunteți în perioada de separare, fie auziți că persoana la care vă gândiți voi așa cumva are pe altcineva sau chiar se căsătorește, fie este vorba despre faptul că voi ați avut un ideal și v-ați văzut împreună cu persoana respectivă, doar că nu era concret, nu era realizabil. Era un atașament nesănătos și în această lună puteți să vă dați seama de lucrurile care v-au stat în subconștient, v-au autosabotat și v-au adus atâta durere, pentru că vă puteți vindeca pentru a intra într-o relație armonioasă, dar cu cineva potrivit vouă. La nivel de plan financiar aici sunt reușite. O nouă ofertă de serviciu, este parteneriat, sunt șanse și reușite, veți munci mai mult, veți avea mai mulți bani. La nivel medical, uite că puteți găsi niște remedii. Remedii de vindecare, atenție la migrene, atenție la gânduri în primul rând. Pentru că mentalul vostru vă poate provoca la nivel de digestie, inconveniențe, fel și fel de simptome care, de fapt, vin din mintea voastră, din critica voastră, din autocritica voastră sau dintr-un conflict major și puternic de devalorizare. Aveți o lună extraordinar de bună în care puteți vindeca niște răni adânc rădăcinate în subconștientul vostru. Să aveți niște revelații majore, niște răspunsuri la întrebări adesea puse, care nu se deslușeau. Descoperiți un mister. Atenție pentru cei care aveți șefi chipeși, că s-ar putea să fie interesați sau să flirteze cu voi și voi să nu vedeți. Să fiți preveniți în cazul în care vorbim despre așa ceva. Avem judecata, nu avem numărul 20, ci 30, împărăteasa și nebunul. O șansă să o luați de la început, în orice direcție v-ați gândi voi, o șansă de regenerare, să vă reveniți, cineva să-și revină, fie în relația cu voi, fie cineva drag să-și revină pe cont propriu în viața sa. Este o lună care aduce foarte mult echilibru și foarte multă energie bună pentru ca voi să puneți lumină acolo unde înainte a fost întuneric. La nivel profesional material, aveți plata facturilor. Poate fi vorba despre faptul că vă este activată casa a 8-a și acolo, la niște taxe, la niște impozite, să fiți atenți sau vreți să faceți vreun heirup, ceva major, să plătiți un credit mare, să faceți ceva, o investiție de genul acesta, iar energia vă recomandă să gândiți totuși pe îndelete acțiunea înainte. Pentru că, da, vă puteți achita de niște datorii, odată și pentru totdeauna. Și n-am spus, n-am văzut cartea.
Da, puteți achita niște datorii odată și pentru totdeauna. Datorii care au impact financiar, pot fi ele chiar și karmice. Iar la nivel de relații de iubire, ce s-a ascuns aici de curiozitate? Asul de cupe, un cavaler de cupe și un rege de monede. Vedeți că le aveți din nou pe masă. Declarații de iubire, vreme bună, voie bună, călătorii mai pot fi aici. Cumva te simt, mă simți, te gândesc, mă gândești, te respir, mă respiri. Așa, un fel de energie foarte romantică și pasională deopotrivă. Relații toxice, tipare toxice comportamentale când vine vorba despre a nu avea, a-mi fi frică în relații. Dacă tu nu-mi dai ceva când eu am nevoie, intru în panică. Și puteți să vă dați seama de acest lucru. Și prieteni. Am spus deja că s-ar putea unul dintre prietenii voștri sau cineva care vă stă în spate, lângă voi, în preajmă, să vă placă, sau poate fi vorba despre faptul că de la o frumoasă relație de prietenie ajungeți să vă sudați relația. Ca relația voastră de cuplu să funcționeze formidabil, trebuie înainte de toate să fiți prieteni foarte buni, confidenți, să aveți încredere deplină unul în celălalt. Prietenia este sub arhetipul vărsătorului, unde voi îl aveți pe Pluto, la nivel de casa 5-a, relație de iubire. În această lună, de asemenea, s-ar putea să descoperiți cu Mercur în Fecioară acolo dacă cineva, vreun prieten bun, vă este chiar prieten bun. Să descoperiți ceva dușmani ascunși, mai ales dacă aveți firme, sunteți antreprenori, uitați-vă pe la angajații din contabilitate. Talismanele. Ori construiți ceva, ori este o reminiscență din trecut care se vindecă. O povară. Veți ieși dintr-un impas, unii dintre voi. Atenție la dureri de musculatură. Sunt conflicte de devalorizare, mai ales pe nervul sciatic. Plămânii, tristețe multă. Atenție la astm. Aveți o abilitate creativă pe care o puteți folosi ori de câte ori vă apucă așa gândurile și anxietatea, pentru că va fi un remediu foarte puternic în vindecarea voastră. Avem atât de multă chimie. Voi vă atrageți foarte mult unii cu ceilalți, voi cu oamenii cu care interacționați acum. Și uite, este voie bună și karmă bună. Această lună are o însemnătate deosebită pentru voi și veți vedea că foarte multe lucruri care au o conotație spirituală ies la suprafață. Uite împărăteasa, uite capacitatea să decolez, să fiu pilotul vieții mele, să fac eu ceea ce trebuie, ajutat de destin, șansa să iasă lucrurile așa cum trebuie. Aici avem Capricornul și eu sunt problema. Capricornul acolo pentru voi în casa 4-a vorbește despre faptul că undeva trăiți în umbra părinților voștri, aveți același tip de comportament și asta va influența viața de adult. Iar acum aveți ocazia să vă reeducați copilul interior din voi, astfel încât să aibă încredere și adultul din voi. Și veți vedea o mare transformare. Luna aceea plină din Capricorn va duce. Saturn este guvernatorul Capricornului și este retrograd în Pești. Acea lună plină din Capricorn vă va duce o finalitate, o eliberare majoră de ceva toxic. Saturn în Pești vă ajută să culegeți roade, să munciți și să fiți remunerați pe măsură, să culegeți roade. O vizită. Vă vedeți cu cineva cu care înainte nu putea să vă vedeți. Stomacul, așa cum am spus, atenție la stomac, pentru că multe se pot întâmpla de acolo. Uite, veți descoperi pe cineva care zâmbește fals, un prieten fals, sau poate pe cineva care zâmbește în față, dar de fapt nu are așa o părere bună sau nu coincide în gândire cu voi. Se transformă ceva, un prieten, un dușman, să spunem că vă poate deveni prieten. Percepția voastră despre viață se schimbă, mai ales atunci când Marte vă intră în Gemeni.
Cumva parcă veți privi viața mai înțelept. Veți pune mai multe întrebări și întrebările alea, scepticismul va aduce luminare. Concerte, ieșiri în oraș, vacanțe și voie bună. Soarele, uite, iese soarele pentru voi până în perioada sărbătorilor, când își reia Neptun mersul direct. Cumva să știți că veți ști unde lucrez, unde mă duc, de unde mă întorc, ce fac cu viața mea. Pot acum să iau decizii importante. Pot să-mi găsesc darul, pot să-mi găsesc menirea. Acțiune, foarte multă pasiune, uite nebunul. Începuturi, nu un început, mai multe. Șanse peste șanse. Și sunt șanse bune, uite, veți fi bucuroși. Și stabilitate, iar inițialele sunt F, K, E și N. Atenție la gât, v-am spus, ceva legat de nervul sciatic. Este un conflict de devalorizare. Doar eu fac, doar eu mă implic, doar eu, pe spinarea mea. Eu sunt singura stabilă. Aveam aici Camila, în spatele meu. Atenție la aceste lucruri. Prințul, este Ken, al lui Barbie aici. Prințul, partenerul potrivit. Poate pentru unii dintre voi numărul 10 are o importanță. Atenție la aer condiționat, la răceli și la alimente care vă irită stomacul. Alimentele care irită în sensul de inflamează corpul, cum ar fi lactatele, brânzeturile, acelea inflamează. Veți ști atunci când aveți nasul înfundat, când veți tuși. Este ceva aici cu străinătatea, decizii foarte importante care țin de alte meleaguri. Veți vizita alte meleaguri, veți trece granița, nu știu, în vacanțe, în concedii. O istorie foarte veche și despre ceva ce s-a discutat cândva, dar de fapt în spate era o mare piesă de teatru, un film, o iluzie și acum în sfârșit vă convingeți și aveți șansa să ajungeți la adevăr, să pătrundeți la adevăr în sfârșit, acolo unde voi l-ați căutat anterior. Eu vă mulțumesc tuturor! Vă doresc să aveți o lună minunată, să vă convingeți de ceea ce vreți să vă convingeți, să iasă adevărul pentru voi la suprafață și să ne auzim cu bine data viitoare. Vă îmbrățișez cu drag. Pa, pa!